Dragii noștri, bine ați revenit pe canalele noastre de social media, Divertile în Waterpark, pagina de Facebook. Ei bine, nu este ora nebună, dar este o oră mai specială, este o ediție specială, așa cum vă anunțam ieri. A durat un pic până am intrat cu toții în legătură directă, dar suntem aici pentru voi. Avem în dreapta mea colegii de la Salva Life, cei care ne fac nouă viața mult mai ușoară, dar cel mai important, mult mai sigură. Da? O să-i pun pe ei să se prezinte fiecare în parte. Până atunci o să vă spun, așa cum v-am spus și în emisiunea de ieri, în videoul de ieri, faptul că începând de săptămâna viitoare de luni, Salva Life va organiza un nou curs de pregătire a salvamarilor acreditați de către Ministerul Muncii și Ministerul Educației. Da? În primul rând, până o să le dau și lor legătura, adică să vorbească și ei cu voi, aș vrea să le mulțumim din tot sufletul pentru faptul că fac acest loc atât de sigur pentru voi, dar și pentru noi la oaltă, adică au grijă ca totul să decurgă normal. Da? Ei bine, o să începem așa din mijloc și poate o să vă dați seama de ce începem din mijloc. Sau, hai să spunem la început, hai să vedem, să vă prezentați, începem cu domnișoara de lângă mine. Bună ziua, mă numesc Nistor Elena și sunt membru Salva Life de aproximativ 2 ani de zile. Bună ziua, mă numesc Hristos Aghiropoulos, sunt grec, nu vorbesc bine română, dar e ok. Vorbește foarte bine, vă spun eu, e modest, e modest. Sunt administrator la școala, la academia noastră de Salva Life, Salva Mari pentru Vieți. Ce să mai zic? E destul, e suficient momentan, da? O să mai pun eu anumite întrebări, da? Și cel de-al treilea în dreapta? Da, noi am mai avut o preîntâlnire, ca să zic așa. Da. Cât timp a fost mai la începutul emisiunilor, ora nebună. Da, bun. Păi, în principiu, numele meu este Ionut Sotir. Fac parte din această echipă de aproximativ 6 ani. Putem sublinia 5 ani acolo cu indulgență. Activez de aproximativ 6 ani, cum am spus, în această echipă, cu mare drag. De 5 ani sunt salvamar la Divertile în Waterpark, iar 4 ani, de un urmă cu 4 ani și jumate am susținut niște cursuri de pregătire pentru a face parte din echipa de traineri la Academia Salva Life. În principiu am 24 de ani, îmi place să fac sport, de asta am ales și această profesie, are oarecum o legătură. Da, hai, nu ne spune tot de la început. Nu ne spune tot de la început, că mai aveam și eu întrebări, mi-ai făcut întrebările. Ok. Dar mulțumim frumos, foarte detaliată descrierea asta. Ați văzut? Așa trebuia să spuneți și voi, da? Nu mă grăbesc. Cred că mai vorbeam încă un pic și plecam, nu terminam ediția. Bine, deci mulțumim frumos. Iată, acum ați cunoscut și voi o parte importantă din echipa Salva Life. Bineînțeles, după cum vă spuneam, sunt peste 30 de astfel de colegi în Academia Salva Life și cei care au grijă de Divertile în Waterpark. Ei bine, haideți să începem și cu anumite întrebări. Eu mi-am notat aici întrebări, dar cel mai important ar fi dacă voi cumva aveți întrebări despre Salva Life astăzi, în principal, dacă aveți și despre Divertile în Waterpark, încercăm să ne ocupăm și de acelea, dar astăzi subiectul principal este Salva Life și colegii noștri Salva Mari. Da? Dacă aveți întrebări pentru ei despre Academia Salva Life, de aceea o să le pun și anumite întrebări, în așa fel încât să aflăm cât mai multe detalii despre cursul de Salva Mari care începe lunea viitoare. Dar o să mergem un pic mai înapoi și o să aflăm și de începuturile Salva Life și aici o să-l rog pe Cristo să ne spună un pic cam cum a luat formă, viață Salva Life. În 2014, când am venit eu în țară, aici în România, am căutat puțin în București să vedem dacă există așa cumva, și nu era nimeni, adică nu mai exista altă companie, altă academie de salvamari. Și în colaborare cu Divertiland ne-am gândit să facem noi, o singură academie de salvamari aici în București. Și asta pentru că tu ai o vastă experiență, sau aveai și până atunci
Ce nu v-au spus ei este vârsta, dar sunt foarte tineri cu foarte multă experiență. Asta este foarte important și asta vreau să ne spună Hristo. Eu am 30 de ani, dar și lucrez ca salvamar de la 18 ani. Spuneam tânăr! Și... da. Așa? Adică 12 ani, fiecare vară lucream ca salvamar. Și în 2008 am devenit salvamar, și pentru piscină și pentru mare. Și în 2010 am devenit instructor pentru salvamar. Aha. Și în 2014 am început să facem firmă de salvamare aici în București. Firma pe care discutam acum, Salvamare. Și deci înainte să vii aici în România, unde ai fost salvamar sau unde te-ai specializat? Eu în primul rând am fost salvamar în Grecia și la piscină și pe mare. Și am făcut acolo, bineînțeles, acolo am lucrat și acolo am făcut și curs. După aia, în 2013 am plecat în Australia, am stat acolo o lună, am făcut curs specializat, Bronze Medallion se numește. Este o lună pe care faci zilnic antrenament la ocean și la prim ajutor. Acolo e puțin diferit treaba cu salvamar, cum se organizează, adică nu e un salvamar cum aveți voi în România aici pe plaza. Sunt, pe fiecare post sunt 4 până pe 10 salvamari pe la o post, că acolo colaborează ca echipă. Și... Totul oricum e mai periculos. E mai periculos, mult mai periculos, da. Și era un antrenament zilnic, cum să zic, intens, hardcore. Da. Și la valurile astea pe care au ei acolo. Și după aia, în 2014, am fost în Franța, în Montpellier. A fost World Championship de Life Saving se numește, adică este un campionat mondial cu competiție de salvamari. Adică cum există 50 de metri și 100 de metri de inot freestyle, acolo este puțin diferit, adică inot 50 de metri, dar vii cu cineva lângă tine, adică cari pe cineva și nu știu ce. Da, este competiție de salvamari. Competiție de tractare, practic. De tractare, da. Adică o simulare. Ok. O să urmeze ulterior astfel de întrebări vis-a-vis de ce se poate învăța la o astfel de școală de salvamari, dar iată că și din ce ne spune Hristo, chiar dacă noi suntem colegi de ceva vreme, nu știam și mie de fiecare dată îmi plac aceste informații pentru că sunt lucruri super interesante și iată care nu știu, antrenează pe cineva, da, școlește pe cineva să salveze vieți, ceea ce faceți voi. Păi, ok, da, era mai mult, bănuiesc că și de aici ți-a venit ideea, aveam eu o întrebare, că cum a venit ideea de a face școala, ne-ai spus și cu era important pentru Divertiland, ca fiecare vară avem nevoie de 40-45 de salvamari, depinde. Și numai pentru Divertiland, numai pentru București, există mare cerere în perioada de vară. Ok, și mi-au spus colegii mei, eu n-am apucat să mă uit pe paginile de social media, dar o să mă uit și eu când mai vorbesc colegii mei, am înțeles că cineva a întrebat care este vârsta, da? Care este vârsta minimă. De la ce vârstă se pot face cursurile, dar o să le răspundem în întrebarea asta ulterior. Da, cei care se uită în acest moment la noi, așa cum spuneam, avem colegii noștri de la Salva Life alături de noi și profitați de această ocazie pentru a întreba tot ce doriți să știți despre Academia Salva Life. Da? Și nu numai, puteți să întrebați și de jobul lor de zi cu zi de aici, de la Divertiland. Bine, hai să, nu știu, uite, îl întrebăm și pe Sotir. Pe tine ce te-a atras, colegul meu care mi-a făcut textele, ce te-a atras spre turnul de salvamar? Cât de plastică este această întrebare? Păi, în principiu, cum am spus și mai devreme, îmi place să fac sport.
adică nu mă văd făcând altceva. Și îmi place să încerc extremitățile astea, nu știu, apa, mai nou am acum ceva în cap și cu aerul, adică aș vrea să fac și ceva pe treaba asta. Păi poate vorbești și cu Hristă, că și Hristă are niște... Poate facem o școală și de așa exact, ceva de parașutism, n-ar fi rău. Dar atunci și divertile în water park Practic ar este trebui mai să... special, da, uite, suntem, ai spus și Cristo mai devreme că nu există așa ceva în România. Practic, nici acum nu există școala acreditată în București, în România mai există. Nu sunt cei de la Constanța, nu știu cât de acreditați sunt, nu vreau să vorbim despre treaba asta. Vreau să vorbim în special de ceea ce ne privește pe noi. Exact, exact. Și ce puteți Dar, face? ca să spun așa, scurt și la obiect, sportul. Am înțeles. Deci sportul de a- mă dedic într de a- totul cum ar Am fi. înțeles. Elena, pe tine ce te-a atras către a fi salvamar? Sau spune-ne, da, cum ai devenit salvamar la divertile în water park? Eu am venit aici pentru a fi casier, în primul rând. Și între Și timp... n-am mai avut joburi la casierie? Ba da, ba da. Dar am auzit că sunt valabile și joburile pentru salvamar. Eu nu aveam curs Nu, atunci. practic, eu mi-amintesc, eram de fapt aici, în zona piscinei cu valuri și colegii noștri practic organizau un interviu undeva în zona barului acolo, adică aveau un prim contact. Și-au luat Și un colț mai practic am retras? făcut cu degetul aia de vină cu aia, că văd, ai puțin caracter pentru a face treaba asta. Nu mai spun că toți erau îmbrăcați sport și eu eram îmbrăcată cu sacou, pantaloni cu dungă și m-am pus pe jos pe aici, am făcut stiluri de noci și toate cele. Îmbrăcată la taier, Da, așa? da, Da. Dar pot să spun că a fost cea mai frumoasă experiență și cumva acest curs m-a deschis pe mine ca și persoană și ca și om și chiar aș vrea să îndrum pe toată lumea să facă asta. Am învățat foarte multe lucruri de la not, m-am specializat pe not, sport, pentru că băieții noștri sunt foarte sportivi și ne-au învățat și pe noi fetele, că nu sunt eu singura fată, suntem 6 fete în cadrul Academiei. Mulțumim! E foarte important să știm să acordăm primul ajutor. Și nu neapărat ca și salvamar, în viața de zi cu zi, la orice job, la orice meserie. E foarte, foarte important să știi, să acorzi primul ajutor. Exact, exact. Bravo! Uite, super! Cum se schimbă viața cuiva, știi? Da. Vii setat pe un anumit job și ajungi să faci ceva cu totul total diferit în primul rând. Că nu prea se compară statul pe scaun cu o astfel de activitate așa de, cum să zic, de solicitantă. Da? Tocmai de aceea trebuie să te antrenezi foarte mult și pentru a putea fi cât se poate de în formă atunci când sari în apă. Ok, super. Deci mie mi-a plăcut tare mult răspunsul ăsta. Așa că ați aflat. Dacă vreți să deveniți salvamari, veniți la Divertiland pentru postul de casier și cu siguranță veți avea ocazia să notați bine în apă. Bun, păi, deci cei care au o astfel de vocație sau de calling, cum e în română, mă ajută Cristo în română, poate. Deci nu știu, de chemare, da? De chemare, puteți face acest lucru înscriindu-vă la Salva Life pentru cursurile de salvamar, care încep lunea viitoare, corect? Lunea viitoare, Da? Păi îmi puteți da, cine îmi dă câteva detalii despre aceste cursuri? Sofie, îmi dai tu? Da, Adică când încep cursurile, cum se pot înscrie oamenii, da? Și după pe aceea mai data de dezvoltăm. 31 luna aceasta, cum ai spus și tu mai devreme, luni. Ok. Bine, putem face și o preînscriere, adică oamenii ne pot contacta de acum pentru a face o preînscriere, pentru a ști exact câți cursanți avem pe listă, pentru că trebuie să transmitem și noi aceste date mai departe. Ok. Sunt mici cerințe, adică trebuie să avem minime cunoștințe de not, adică Da, asta era una dintre întrebări, adică cei care vor să facă cursuri Exact. de salvamar trebuie să știe să noate. cunoștințe Automat. minime. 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 Ok. Minime. Ok. Nu cerem să facă stilul fluture în mâini, dar totuși trebuie să avem cunoștințe minime. Trebuie un nivel medium, să zicem. Da, exact. În plus, pentru că aici poți învăța și mai multe stiluri de not, nu doar cele clasice. Adică sunt două chestii diferite.
Ok. Era iarăși una din întrebări. Bun, deci cel mai important, pe 31 începe următorul curs de Salvamar. Înscrieți-vă sau preînscrieți-vă pentru a afla dacă puteți intra la acest curs, da? Poftim? Evident, întotdeauna, atât pe divertilen.ro mai nou, dar cât și pe salvalife.ro aveți toate informațiile referitoare la cursurile de înot și cursurile de salvamar. Dar, cam câți cursanți participă la un curs? Minim 6 cursanți avem nevoie. Și maxim? Maxim, încă n-am depășit numărul maxim, ca să zic așa, pentru a... Păi de ce? Poate să facem în grupuri, nu este face și un grup, exact. Facem 2 grupuri, 3 grupuri, nu este limită. Pentru că nu suntem doar 2 instructori sau un singur, adică suntem mai mulți. Da, dar mă gândesc că practicile durează ceva vreme și dacă ar fi 40 de oameni... Da, zice că putem face în grupuri. Adică fiecare instructor în grupul... Asta înseamnă că, da, ok, sunt mai multe clase și atunci sunt separați oarecum. Avem limită de vârstă? Avem limită de vârstă. Care este limita minimă de vârstă este de 18 ani. Aha, ok. Bine, trebuie să aibă diploma de minim 12 clase. Adică majoritatea copiilor sau nu știu cum se numește. Tinerilor, exact. Obține această diplomă la 19 ani. Pentru că, având în vedere că și eu am făcut același lucru. Și vârsta maximă este de 45 de ani. Nu este stabilită de noi, este stabilită de Autoritatea Națională de Calificări. Să mă grăbesc. Da, nu este impusă de noi, este impusă de către minister. De la ANC. De la ANC, exact. Deși eu consider că și la 45 de ani poți avea o formă foarte bună, poți profesa și peste, adică nu este niciun fel de problemă. Hai să trag persoane care arată foarte bine și se pot face acest lucru. Au o condiție fizică bună. Exact. Practic asta ar trebui să fie o caracteristică principală a unui salvamar. Cojo, unde ești? A fugit. Nu, mai avem un coleg aici care când a reluat antrenamentele la începutul verii, i-am făcut observații. Bine, nu că eu de asta este important să rămâi în formă. Dar eu nu sunt salvamar. Ei bine, el e salvamar și asta vreau să zic. Bă, a intrat în formă, adică a pierdut kilogramele alea care le avea un pic în plus și deja e așa mai fit, mai... Deci o calitate importantă pentru salvamar trebuie să se mențină, în primul rând, să aibă o disciplină, să fie educat în acea fel încât să aibă grijă de el și să fie în formă... Asta spunem în principal te disciplinează. Asta spunem și la curs fiecare dată, că nu ai devenit odată pe 18 ani salvamar și gata, asta e... Adică dacă nu practici nimic în următorii ani, posibil să uiți mici chitițe pe care noi le numim așa. Adică să le uiți și să treci pe niște pași. Ca în orice, dacă nu practici, dacă nu faci zilnic lucrul ăla, evident că uiți din... Normal. Adică dacă vrei să devii pe nișa asta de, să spun, natație, adică trebuie să faci mai tot timpul asta. Diploma pe care îl eliberăm noi este valabil pentru toată viața, dar noi cerem la oameni pe care fiecare vară când vor să lucreze, este bine să vedem ce condiții sunt. Într-un an poate să îngrași sau, nu știu, vii cu picioarele sparte, nu știu ce să zic, trebuie să vină, da. Și chestiile cu prim ajutor poate se schimbă. Momentan nu sunt se adaptează de la un an la altul, depinde. Până acum n-am întâlnit problema asta. Atunci, deci, să recapitulăm un pic. Cursurile încep luni, pe 31. Limita de vârstă este de 18 ani. Cu condiția să aibă diploma de 12 clase. Ok, deci să aibă bacalaureatul, diplomă de bacalaureat. Nu este neapărat necesar, diploma de 12 clase, ca să zicem așa. Ok. Se eliberează doar de liceu. Diploma de 12 clase este una, diploma de bacalaureat este alta. Nu știu, înainte era o chestie cu 10 clase. Da, nu știu. Nu, 12 clase e minim. Uite, vezi, dacă eram în învățământ, știam, eram la zi cu informații. Ok. Și atunci, ce se poate învăța la cursul de salvamar? Adică, nu știu, ce învață stiluri de not? Ok, am înțeles că ai niște minim cunoștințe, dar e clar că trebuie să ți le dezvolți, să devii un notător mult mai bun, nu? Exact, trebuie să te autodepășești până la urmă.
Bine. În principiu sunt 4 stiluri de not clasice, Ok. pe care le putem învăța. Primul este crawl, cel mai rapid, stil și cel mai simplu. Ok. Brass, puteți să-l asociați și cu stilul broască. Așa, asta vreau să zic eu, dar... Pe spate. Ok. Și fluture, care este cel mai greu și cel mai solicitant, dar noi nu-l folosim. Nu e nevoie. Bine, sunt persoane care... Ăla, dacă nu mă înșel eu, care nu sunt cunoscător, cu siguranță voi știți, ăla e mai mult pentru mare, pentru valuri. Nu există un stil pentru mare și un stil pentru valuri. Toate stilurile sunt percepute în același sens. Ele sunt practic pentru concurs, stilurile clasice, așa le văd eu. Okay. Dar stilul fluture noi nu folosim pentru că e mult mai complex, mult mai solicitant, iar noi trebuie să fim relaxați și, cum să zic, în formă... Să nu exact. Asta e foarte obositor, stilul ăsta e foarte obositor. Da, clar. Bine, am văzut și eu pe sunt persoane care notă foarte bine fluture, adică te poate depăși pe tine care nu scraul cel mai simplu. Adică depinde de la persoană la persoană. Păi de asta spuneam de Ian Thorpe, nu? Ăsta e campionul mondial sau cu recordul mondial la fluture. Da. Da? Nu știți? Nu știți de Ian Thorpe? Ian Thorpe, bineînțeles că știm, dar... Sau nu, Michael Phelps. E fals acum. Phelps era, da. Hai să nu vorbim de nume mari aici. Așa, păi nu, dar am zis că, ai zis că eu niciodată nu mi închipuiam că flutere poți să depășești unul care înoată crawl, dar na. Phelps, cu siguranță. Bun, deci salutăm oamenii după pagină. Hai să ne conectăm un pic, hai să vedem aici, ia să vedem. Deci, da, puteți să urmăriți această ediție specială atât pe Salva Live, pe pagina de Facebook, cât și pe Divertiland Waterpark, pagina de Facebook și Instagram Salva Live. Wow! Oh! N-am văzut că avem și telefonul ăla acolo. Ăla e pentru Insta Salva Live. Super tare. Deci asta e porticile noastră. Acolo, da, nu știu, sunteți la voi pe pagină. Deci asta este pagina noastră și restul sunt ale voastre. Păi nu, alea două termin și pe Divertiland și pe Salva Live. Deci, data viitoare face schimb. Dar, într-adevăr, Salva Live este în superioritate astăzi. Așa hai să vedem, uite, vedem aici... Nu doar astăzi. Nu doar astăzi, aha! A început războiul. Bun, hai că sunt și eu pe live aici. Și să vedem cum stăm astăzi cu comenturile. Eu văd un coment acum de 19 minute, nu e? Gata, imediat deschid, dar suntem cu același video live, așa, dar comenturile sunt diferite pe Salva Live și pe Divertiland, de aceea voi încerca să mă uit pe Divertiland, iar colega mea îmi va spune întrebările de pe Salva Live. E ok? Facem așa? Ok, deci așa facem. Hai să vedem dacă găsesc. Să găsim live-ul, ăsta e cel mai important, da? Am avut ceva probleme, nu vă speriați. Avem tot timpul din lume. Așa, să dăm aici. Bă, sper că suntem în direct, ok. Avem și ceva urmăritori, uite, la ce vârstă se pot face cursurile și cât durează, deci asta era, dar iar nici aici nu văd, care este ultimul coment, colegii mei, mă puteți ajuta? Mirela Stroie ne spune bună, deci ei sunt fanii noștri care ne urmăresc la toate ora nebună. Dar iată că sunt interesați și de subiecte, cum să spun, foarte serioase, pentru că aceea de a salva viețile este un subiect foarte serios. Deci, mai îmi spune o dată colegii? Aha! Ok, Cristina Toniță, bună seara, ce faci? Bună și vouă, da? Păi, ce salvamarițe frumoase! Mulțumesc frumos! Mulțumesc. Nu m-am epilat astăzi, dar... Da, bineînțeles, avem și salvamarițe frumoase, da? Toate femeile sunt frumoase. Robert, vrei să devii salvamar? Ai văzut cu ce colege poți lucra? Este salvamar deja, Robert? Voi știți pe Robert Ciobanu? A fost salvamar, am înțeles. Și pe vremea ta nu erau colegi așa frumoase? Și drept în ultimii ani am început să mai recrutăm așa fete salvamar. Da, salutăm și fanii de pe Salva Live. Hai să revenim, așa cum am spus, avem o ediție specială pentru că luni va începe un nou curs de salvamari
organizat evident de Salva Life, Salva Mare pentru Viață, colegii mei care, iată, Cristo a luat parte la înființarea acestei academii, ceilalți colegi care sunt deja cu o experiență de ani buni și sunt de asemenea sotirieri și instructori, să înțeleg, nu? Da? Deci aveți ocazia să fiți instruiți de către sotiri. Unul dintre ei. Bun. Nu știu dacă am spus locația. Locația? Asta ar fi bună, asta? Nu dăm premii astăzi, știți locația. Haideți să învârtim roata. Da, evident, locația cursurilor de Salvamar este cea care o vedeți în spatele nostru, Divertiland Water Park. Da? Și chiar aveam o întrebare și uite să mai o întrebăm și pe Elena, care Elena nu prea înțelesese acea întrebare. Ce preferi, piscina cu valuri sau piscina olimpică? Păi, eu prefer piscina cu valuri, deoarece aici e un pic mai periculos, pentru că apa e un pic mai mare, ajunge la 1,80, după cum putem vedea, și în combinație cu valurile e mult mai periculos. Adică se face și mai adânc. Îi plac senzațiile tale, adică vrea să intervină cu orice preț, adică aici sunt șanse mult mai mari. Cum? Exact, da, cu toate astea, de aceea sunt aici pentru a asigura siguranța vizitatorilor, nu? Asta am spus motamo exact și mi-a transmis colega mea în cască. Noroc cu colega. Da, deci asta am vrut să văd ce răspunde Elena, pentru că puteam să o întrebăm și din punctul de vedere al relaxării, dacă îți place să te relaxezi mai mult la piscina cu valuri sau la piscina olimpică. Am înțeles. Deci îți place aici pentru că... Îmi place să-mi fac meseria. Am înțeles. Băi, un bonus de la Cristo pentru Elena, cu siguranță va urma. Da, să înțeleg că aici trebuie să fii mult mai atent. Asta e în primul rând, da? Okay. Peste tot trebuie să fii atent, dar aici riscul e un pic mai mare, pentru că oamenii care nu știu să înnoate, pentru ei e mult mai dificil să stea în valuri, să mai aibă grijă și de copiii lor, să nu ne asculte pe noi. Și mai ales că anul acesta nu am mai avut colace la piscina cu valuri, din cauza acestor măsuri de siguranță suplimentare pe care am fost nevoit să le luăm. Bun. Am întrebat eu așa un pic, o să mai întreb acum pe Cristo, poate unii sunt interesați. Acum cursul care începe este curs de salvamar de piscină. Pentru piscină, exact. De piscină. Cristo, ne poți spune care, mai ales că tu ai avut experiența, care e diferența între un salvamar de piscină și unul de mare? Mare e același lucru cu ocean sau și acolo e diferență? Și acolo e diferență. Aha, ok. În primul rând, ca să faci cursul de mare, trebuie să treci de cursul de piscină. Ok. Toți Logic. Exact. Aș spune întâi, trebuie să știi să stai în cadă acasă, după aia să vii să înnoți, nu? Exact. Ok. Și trebuie să faci cursul de piscină, pe care este 120 de ore. După aia faci cursul de mare, pe care durează mai mult. Mare diferență, adică mare are valuri, trebuie să cunoști, să cunoști vremea în primul rând, să știi fiecare partea din mare e diferit, dacă are curent, cum e plaza făcută, dacă are pietre, dacă are nisip, dacă are curent sub mare. Trebuie documentație exactă în ziua respectivă, adică trebuie să notezi câteva chestii importante pentru tine, pentru a ști reperele pentru care îndrepți efectiv. Bineînțeles, îți faci o pregătire înainte să... Da, normal, îți pregătești zona ta de acțiune, ca să zic așa. Și bineînțeles că trebuie să știi mult mai bine să înnoți, ca să fii salvamar la mare decât să fii salvamar în piscină. Salvamar în piscină e ușor, adică una cu alta salvezi cumva victima, poți să scoți din piscină. Bineînțeles că prim ajutor e aproape la fel pentru amândouă, da. Așa, ok, da, evident, are sens, clar este mult mai dificil să fii în mare sau ocean.
Hai să vorbim, pentru că am vorbit cu Sotir de asta, de stilurile de în not. Da, deci pe lângă stilurile acestea de not pe care le vor învăța la cursuri, sunt cursurile de prim ajutor. Da, acest curs ele, da. de Salvamar include practic și acel curs de prim ajutor. Noi avem undeva la 3 pachete puse pe Salva Life, adică avem curs de prim ajutor separat de 40 de ore, curs de Salvamar de 120 de ore care este inclus cursul de prim ajutor, și cursul de Salvamar pentru mare care este de 720 de ore. Ok, și aia evident bănuiesc că putem face în piscina cu valuri? Da, în principiu facem asta de ceva vreme și aici. Adică nu există o pregătire, este bună o pregătire în plus, adică să ai idee, pentru că notând pe valuri ai un alt sentiment. Adică se rupe total. Nu știu dacă înțelegi ce zic, dar... Da, am notat și noi în mare. Și ne dăm seama că... Da, e... Dar... Da, astea sunt pachetele pe care noi le avem la vânzare. Ok. Cele 3 pachete pe care am menționat. Așa. Și cursurile de prim ajutor, cum sunt acelea? Sau ce se... Ok, înțeleg că la cursurile de Salvamar, asta mi-am adus aminte când mi-ai spus că trebuie să te pregătești teoretic pentru a merge în post la mare, de exemplu. Deci cursurile de Salvamar bănuiesc că au două părți, una de teorie și una de fizică, de practică. Bine, noi facem și practică pe uscat, pentru a mai instala cu atenție. Da, practic pe uscat. Da, n-am văzut, că nu sunteți juliști pe mâini. Da, cursanții o să văd asta pe pielea lor, adică... Deci veniți să vă antrenați pe uscat. Ca peștele pe uscat. Bine, suntem subestimați pentru că vin mulți din afară cu o experiență de viață foarte mare, adică oameni în vârstă și practic ne arată cu degetul, bă, cine ești să povesti după mine? Am înțeles. Și când ajung aici se schimbă total treaba, știi? Ok, dar oricum își dau seama că au de ce să vă asculte, da, nu? exact. Adică Salva Maria nu este doar de pătrățele, muiși, chetalare și așa mai departe, necesită foarte multă responsabilitate. Ok. Adică nu ne putem aventura așa cu capul înainte. Corect. Slavă Domnului, la noi totul a decurs în siguranță vara asta la diverse waterpark. Nu am avut incidente atât de grave, minore, cum avem în fiecare an. O să ajungem și la ea, că era una din întrebări, dar vreau să te întreb ce s-a schimbat anul acesta de când cu virusul COVID, cu această pandemie. Adică dacă ar trebui să salvăm în acest moment o victimă, nu ne mai putem apropia, e impropriu pentru că oricum trebuie să intri în apă, să iei în brațe, așa, dar ok, deci nu mai faci respirație gură la gură. Cam asta ar fi schimbarea radicală, ca să zic așa, pentru că nu poți sta acum cu victima pe mal și să spui mânuși, mască. Și după aia să te duci să o salvezi, nu? Exact, și după aia să te duci să salvezi, pierzi timp. Adică timpul este foarte important pentru victimă, adică mai ales când este inconștient. Dacă este conștient, da, băi, ce ai pățit, putem chema medicul și el poate stabili mai departe ce și cum. Dar atâta timp când victima este inconștientă, nu mai poți ține pasul cu toate regulile astea impuse de către cei de sus. În principiu, asta a fost schimbarea radicală. Masca aceea, nu știu, am mai prezentat-o și am prezentat-o și la noi pe Salva Life. Este o mască foarte simplă în care poți pompa aer. Practic, cu mâna nu mai poți lua cu contact cu victima. Cam asta este schimbarea. Bine, și la tractare, dacă folosim da, sau putem folosi pluta, exact. Da. Adică dacă este conștient cineva, recomandam pluta, exact. Funie de la pluta este 2 metri, deci există distanțarea ca lumea. Exact, distanțarea de care avem nevoie. Și după aia la mal, dacă folosim manusile cum trebuie, adică un salvamar nu este numai ca să ai noti, ține cunoaște și prim ajutor ca lumea. Adică ajungi la mal, ai grijă pe unde pui și după aia poți să folosești, se numește pocket mask, nu știu cum e în română, masca pe care punem pe buzunar, oarecum. Da, pocket mask, adică poți să dai aer, dar nu vine nimic înapoi, are o valvă specială pe care nu vine aer înapoi. Deci poți să dai prim ajutor ca lumea fără nicio problemă. Și în loc, sau dacă nu vrei să vii deloc în contact cu victima, există și o pompă specială, ambusă, da. Deci,
în mod normal, oricum, numai acum de COVID, în general, nu ai voie să vii în contact, în direct contact cu suferi și alte boli. COVID nu e nimic, poate are alte boli pe care sunt mult mai periculoase decât COVID. Am înțeles. Dar acum, de aceea am și întrebat de ce învață ei din punct de vedere al primului ajutor, da? Deci cum acordă, asta vor învăța la cursuri, cum acordă un prim ajutor. Da, masajul cardiac, corect. Și CPR, mai nou, CPR se numește. Și mai nou deci veți preda și aceste practici din această perioadă sau asta oricum o făcea și înainte? Da, asta o făceam și noi, cum a spus și Cristo, sunt câteva boli care se pot transmite foarte ușor. Știți și voi, SIDA, syphilis, ce mai sunt acolo. Doamne, sunt mult mai grave, zic eu, nu știu acum, decât boala care există acum. Ăsta are alte particularități. Da. Bine, Elena, cum e să fii cursant la Salva Life? Care a fost experiența pentru tine? Eu când am venit aici, aveam impresia că știu să not. Știam de fapt să calc apa, să mă țin la suprafață. Când am venit aici, acești oameni, cărora le și mulțumesc pe această cale, m-au învățat să not, adică tehnică, să respir în primul rând, pentru că e foarte important. M-au învățat să acord primul ajutor, după cum am și spus, și m-au făcut să mă simt egală cu ei, nu să mă simt mai jos, că eu nu știu să acord primul ajutor. N-a fost ca la școală, nu? Nu. E ok, da, e o metodă bună de predare. Da, cred că a fost cel mai frumos curs pe care eu l-am făcut. Deci l-ai făcut cu plăcere, deci cu atât mai mult. Super ok, bravo, drăguț. Hai să vedem ce să mai întrebăm. Întrebăm pe toți așa, aveam mai multe întrebări, dar noi am stat și foarte mult să ne pregătim, să fim toți aici în fața camerei de luat vederi, așa că, nu știu, am stat un pic, o să ne apropiem de final. Am făcut această emisiune pentru a afla direct de la cei care au grijă de vizitatorii parcului Divertland Water Park și, evident, nu numai, pentru că de-a lungul timpului la Academia Salva Life au fost instruiți foarte mulți salvamari care activează în altă parte, adică n-au activat la noi, la Divertland Water Park, care acum lucrează și în străinătate. Exact. Da, așa cum spuneam, aceste cursuri sunt acreditate de către Ministerul Muncii și Ministerul Educației. Da, cursurile încep luni, pe 31 august. Așa că, dacă doriți informații, puteți să ne lăsați în comentarii mai jos întrebările voastre, puteți să intrați pe salvalife.ro, puteți să intrați pe divertland.ro, pentru că și acolo găsiți pagina Salva Life, adică divertland.ro/salvalife, sau în partea de jos a site-ului, în meniul de jos, găsiți butonul de meniu Salva Life și ajungeți. Sunt cam informația este asemănătoare cu ceea ce găsiți și pe salvalife.ro. Eu aș vrea să mai menționez că din 2014, când am deschis până acum, am antrenat până acum peste 800 de salvamari în țara, în România. Și da, avem ceva experiență. Adică este mai peste tot în România. Aha, da, deci asta... Poate sunt persoane care vor să știe dacă voi puteți să vă deplasați într-o locație și să faceți cursurile de salvamari. Deja am făcut de multe ori noi. Nu, pentru că am zis de locația, dar asta este locația unde vor începe cursurile luni, da? Este locația de aici, dar la cerere instructorii noștri pot merge și în alte orașe, în alte locații pentru a instrui acolo salvamarii de la piscina respectivă, de la parcul acvatic respectiv sau acolo unde este nevoie. Ceva întâmplări ieșite din comun de-a lungul timpului ați avut, haioase, nu știu, ceva... Da, în principiu haioase, eu așa le tratez, deși nu sunt chiar așa, cu spun că se poate transforma oricând în ceva dramatic. Adică... A început haios și a terminat dramatic. Se poate termina dramatic, dar nu am avut niciun eveniment care să ne scoată în evidență cu așa ceva, pentru că suntem foarte atenți.
Dar în principiu neatenția părinților este cam frustrantă pentru mine. Nu știu cât... Pentru noi. Sau pentru noi, exact. Acum câteva săptămâni, de exemplu, eram aici chiar la piscina cu valuri. Tocmai ce salutam colegii pentru că mă deplasez într-o parcă. Un copil firav lângă geamandură, deși nu are voie să treacă de acea geamandură, unde toate cei care au mai fost pe aici știu care este regula. Înghițea imediat apă, adică era la propriu să se nece. Și m-am dus, l-am scos, am spus, haideți să mergem la mama ta. Și practic mi-a arătat cu degetul către dânsa și mama făcea poze. Și selfie pentru Instagram. Adică nu știu, nu înțeleg treaba asta. Păi nu știu, dar nici eu nu înțeleg, n-am știut. O să trebuiască să facem totul pentru rețele sociale, că și noi facem asta pentru noi. Niște semne speciale, no selfies in the water cu copii sau ceva de genul ăsta. Adică, da, asta nu e... Ok, are o parte funny, dar ok. Avem rugămintea cei care ne vizitați nu mai face lucrul ăsta, mai ales pentru că toți părinții care vin cu copii aici în parcul divertit în waterpark trebuie să aibă grijă de ei. Până la ce vârstă este indicat ca părintele să nu scape din ochi copilul, mai ales când este în apă? Nu știu, 14 ani? Până? 14 ani? Zic Până la 14 ani? Da. Indiferent că acel copil știe sau nu se noate. E o vârstă cam mare, da. Dar tot da. Sunt cazuri în care copiii chiar și la 14 ani nu știu să noate și în acel moment clar trebuie să aibă un părinte sau copilul ceva. Tău nu știe să noate, trebuie să fii cu ochii pe el când îl aduci la apă. Da, este important de știut că colegii noștri au datoria de a avea grijă ca totul să se decurge în siguranță. Da? Asta nu înseamnă că ei vor fi babysitterii celor care, părinților care vin aici în Divertiment Waterpark. Se întâmplă, nu? Exact. Bine, e fan să fii aici că mă duc eu până la... Depinde de vârsta copilului. Exact. Ok. Bine, Hristo, tu ai ceva așa... Funny? Am multe. Bine, Hristo cu siguranță are cel mai multe dintre... Trebuie să stăm până mâine să vă zic de că veniți. Elena? Ceva funny? Nu știu, am văzut că ați făcut un videoclip. Ăla mi s-a părut funny, ăla era în afara orelor de program, adică... Bine, dacă a filmat șeful Salvamarilor, înseamnă că aveau voie să facă chestia aia. Nu știu dacă câți dintre voi au văzut acel video. Dacă nu, puteți să mergeți pe pagina de Facebook Salva Live și îl găsiți acolo. Este un fel de Harlem Shake? Nu, nu? Urmează. V-am dat un indiciu pentru viitor, dar este un stil, că și ăsta parcă avea un stil sau nu avea un stil? Colegii de la social media știu de stilul ăla, ce stil avea acel video? Nu știm, ok. Bine. Ok. Am zis așa, am aici o întrebare că ce calități ar trebui să aibă o persoană care vrea să devină salvamar? O foarte mare parte din ele le-a acoperit Sutil, adică când a spus că trebuie să-ți placă sportul și să fii dedicat. Să fii apt pentru a face asta. Este pentru oricine? Este pentru oricine acest job? Mie nu mi se pare, dar te las pe tine să răspunzi. Nu e pentru toată lumea, exact. Adică nu vreau să fiu rădăcios, dar și fizic să arăți un fel, pentru că tu ești cartea de vizită, știi? Adică nu te poți prezenta în postul respectiv. Bine, poate un om cu burtă poate nu mai bine ca mine, nu zic că nu. Poate a făcut polo la viața lui, nu? Exact, exact. Sunt oameni care... Nu știu de ce a râs producătorul nostru, dar... Așa? Da. Deci, în primul rând, să arăți bine, ama că nu așa... Trebuie să ai și o atenție distributivă foarte dezvoltată. Deci, anumite calități trebuie să le ai clar, cu siguranță. De atenție distributivă, să fii în formă, asta am stabilit deja. Și să fii sociabil, pentru că să faci un om să înțeleagă de ce nu are voie să sară în piscină sau de ce nu are voie să se dea pe burtă, pe topogan, trebuie să ai o anumită, trebuie să vorbești într-un anumit fel cu el, nu să te restești sau să... Pe asta vreau să zic, răbdare, cred că în primul rând, și să aibă răbdare. Și bine, asta cu people skills, cu partea de
a interacționa cu oamenii, clar, e destul de importantă, pentru că am văzut foarte mulți intervievistatorii noștri, poate câteodată de la soare sunt mai recalcitranți, așa, nu? Da. Mai întâmplă. Noi înțelegem și iertăm, nu suntem răutăcioși. Ok. Ce exerciții fizice sunt recomandate celor care, uite, de exemplu, acum nu mai au acces la sala de fitness? Deci, ok, deci adăugăm la calitățile alea, mai ales în perioada asta, disciplină. Deci trebuie să fii și disciplinat în așa fel încât să se motiveze. Nu? Că asta e, trebuie să te motivezi pe tine însuți în fiecare zi. Să faci sport, adică ok, deci trebuie să mănânci și sănătos, ok? Normal. Da? Adică trebuie să ții la cuvântul tău, nu? Adică ce poți consuma, adică eu nu văd făcând asta. Bere, poți să bei, că mie îmi place Nu berea. spune nimeni să nu faci asta, adică Nu trebuie pot. să... Nu la muncă, nu. Nu la muncă, Doamne ferește, nu la muncă, n-a băut nimeni la muncă, că uite, acum e cu ochii pe noi producătorul și ce zice, uite bă, nu, Doamne ferește, nu la muncă, orice în element niciun caz. consumat în exces, consider că dăunează și știți și voi asta, deja vă Ok, deci o alimentație sănătoasă, hai că o dăm în artă culinară sau în, nu știu, nu, în preparator de fitness. Cristo, cât zice astăzi? Ok, păi, bun, deci asta ar fi odată să mănânce sănătos, dar cum ar putea să se mențină în formă? Asta ține de fiecare în parte, probabil, nu? Voi faceți exerciții din acestea. Întreb pentru că au venit anumite televiziuni în parc, dar și din când în când am mai văzut colegi de-ai voștri care fac flotări, fac tracțiuni. orice activitate cardiopulmonară, adică să solicite mult mai mult inima, ca să zic așa. Aha, deci cardio mai mult, da? Pentru a se menține formă pentru bazin. Ai rezistență. Exact. Da. Pentru că este asemănător. Aha, ok. Eu zic că notul trebuie să fie ca și versul. Ei, asta vreau să îl întrebăm pe Cristo, am vrut eu să-l întreb mai de la început. Faptul că se spune că notul este cel mai bun sport de întreținere fizică. Da, pentru că angrenează mai toată musculatura. Stai să-l întreb și tu. Ai preluat de tot conversația. Păi nu, că era un scop pentru care trebuia să ne întrebăm pe Cristo acest lucru, pentru că Cristo, înainte de a avea contactul cu apa, cu notul, cu a deveni salvamari, a făcut atletism. Și vă dați seama că și atletismul este un sport care îți dezvoltă foarte multe grupe de mușchi și de aceea îl întrebăm, e mai bun în notul sau de ce e mai bun în notul? Nu pot să zic că e mai bun, nu pot să zic asta. Fiecare sport la nivelul lui e greu și te menține ca lumea, dar din exemplu cineva pe care face atletism ca să devină inotator sau un inotator ca să devină alergător, e foarte greu. Cum am făcut eu, practic. Eu eram în echipa națională în Grecia de 400 de metri și 800 de metri. După aia, până să devin inotator, pentru mine era foarte, foarte greu. Dar se poate, totul se poate. Vreau să fac o mică mențiune. Așa. La un not, nu te poți accidenta. Adică, practic, plutești pe apă. Ba da, se poate să explica. Asta vreau să zic. La fluturi? La umeri, ce crezi? Deci, odată Eu n-am auzit până acum să am avut un caz, dar bine, era un... Nu e așa ușor să te extindezi cum e în alte sporturi. Am avut sezonul acesta, bine, acum e o altă chestie, este unul dintre vizitatorii noștri, dar un băiat de, nu mai știu, cred că de 18 ani, care a intrat în piscină, a vrut să înoate și a sărit umărul. Exact. El făcând fotbal. Adică... Bine, trebuie să faci o încălzire specifică, adică nu te poți arunca direct în apă și să dai drumul să faci bazin. Fiecare pe ani nu aveam probleme, că asta am vrut, nu poți să te accidentezi. Nu știu, dar mie câteodată mi se pun niște cârcei. Cârcei, da. Bine, asta nu cred că are legătură cu... Asta nu e accident. Da, exact. Da. Pot spune că e normală. Dar la fiecare sport, când ajungi la un nivel, să fii un nivel de sus, cum să zic, poți să te extindezi. Adică, dacă te antrenezi 4-5 ore pe zi, bineînțeles că poți să te extindezi. Cred că aici și probabilitate de accidentare. Adică, de exemplu, la fitness, la bodybuilding, acolo ridici greutăți,
Nu are, da, nu așa, are- da, nu are nicio legătură. Adică da, este un sport cât de cât mai sigur față de celălalt. Ok, și mi-ai plăcut totodată, Și- spui da, tu mi-a că... plăcut. Da, ei not este recomandat pentru toate vârstele, adică pentru baby swimming, de la Da. 3-4 luni, poate un copil, un bebeluș să intre în apa, până la 80 de ani, 90 de ani, adică poți să-i noți în toată viața. Nu este limită la asta. Asta era un alt aspect. Și la Salva Life se organizează cursuri de înot, De înot, dacă da, nu da. știați. Da? Da. Da? Da, am menționat. Da? Deci trebuie să menționăm, da? Se pot înscrie, se mai pot înscrie, mai facem? Facem, se cursuri de inot, da. Ok. Până pe 15 septembrie. Aha, ok. Bine, deci mai ținem, Pentru cursuri de inot și cursuri de piscinele sălbămari. până la 15 septembrie, chiar dacă parcul Divertiment Water Park se va închide, ei bine, noi vom menține anumite piscine pentru cursurile de salvamare, evident, și în același timp se pot face și cursuri de înot. Bine, mai aveți voi anumite lucruri pe care ați vrea să ni le spuneți? Deci, Prețul îl puteți afla pe salvalife.ro sau pe divertiment.ro, da, prețul unui curs, da, dacă vreți puteți să spuneți și prețul, să știe oamenii când... Știți că eu nu știu până afară. Ba da, 800, Mă, să nu dăm alte informații, să mă uit eu pe salvalife. nu, 250 de lei pentru cursul de prim ajutor plus TVA, Ok, 890 de lei pentru cursul de 890 de lei pentru plus TVA pentru cursul de salvamar de piscină ok. și pentru cursul de inot, de Am văzut că s-a încuntat, așa că o să mă duc eu pe Salvalife acum să văd. ia faci verificare. Ia să vedem, merge Azi site-ul bine. ăsta, cine s-a ocupat de site-ul ăsta de la Salvalife? ia să vedem. Băiatul înalt de lângă mine. Da, să zic. Am crezut că tot să fie. Arată bine sau? 2000 de lei, văd, aici un modul de pregătire a salvamarilor Plus pentru TVA. mare. Plus TVA, da. Da, întotdeauna e bine de menționat acest lucru, pentru că, evident, Salva Life este și pentru companii, se adresează și companiilor care poate au mai mulți salvamari deja angajați și au nevoie să îi acrediteze, să îi specializeze și atunci de aceea este adică este prețul plus TVA. Hai să ne mai uităm să mai vedem fanii noștri care au fost aici cu noi. Ia să vedem. Iată. Pe Salva. Stai să intru și eu pe Salva atunci pentru că... Deci Sergiu Sfârlea de la Spârlea. Era o tenismenă a noastră. Cum? Vrea să fie salvamar? Ah. Foarte tare. Deci și Sergiu Sfârlea este și el salvamar la un alt aquapark și ne urmărește cu mare drag. Îți mulțumim tare mult, Sergiu. Uite, te-a salutat și Elena. Stai aici. Așa. Și Bele e cu noi pe Divertile, am văzut. Alina Piciu Ștefan. Îmi aduc aminte, atunci când aveam examene eram cu continuu. Cu păi asta e, ce să facem? Suntem cu pentru că nu suntem profesioniști sau încercăm să devenim profesioniști. Suntem profesioniști în ale înotatului, în ale salvatului vieților, nu? Ceva de genul ăsta. La ce nu sună, nu înțeles. Nu, că mai facem noi. Ok, mai fac și eu, că stau să mă uit pe aici, să văd că mi-am notat niște întrebări, trebuie să ne punem întrebări, poate așa. Dar oricum, cred că ne-am descurcat destul de bine. Nu așa, în această discuție amicală între noi, dar cu... informațiile pe care le-am dat. Exact, asta vreau să spun, că cred că au fost cât se poate de clare aceste informații pe care noi vi le-am oferit. Și încă o dată vă aduc aminte, un curs de salvamari începe lunea următoare, pe 31 august, aici, la Divertiment Water Park, condus de către colegii noștri de la Salva Life. Mai avem pe aici, am copilărit pe Divertiment, stai că nu... deci, ok, l-am văzut pe Robert, bine. Deci Robert avea niște glume astea cu voi, cred că pe voi vă cunoștea. Pe Salva Life mai avem ceva? Nu mai avem nimic? Bine. Păi, ce să zic, eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, da? Pentru că noi cu Ora Nebună am avut un anumit fel de emisiune
Da? Mai așa, mai pe distracție, mai pe glume, mai pe premii, mai nu știu cum. Dar de data aceasta, eu v-am promis mai de mult că vom avea, și mai mi-a promis cineva că vom face o altfel de emisiune. Aceea trebuia să fie ediția specială. Ei bine, cum? Ala facem la studioul de iarnă? Am înțeles. Deci când ne mutăm în studioul de iarnă, o să vă obișnuiți cu genul ăsta de videouri live pe paginile noastre de Facebook. Dar ce vroiam să spun, sau poate pe YouTube va fi atunci, pentru că Facebook-ul ne fură la share-uri. Aoleu, deci de când am zis de Marc, ne-a tăiat țeava, acum am zis că ne fură, ne taie de tot țeava Facebook. Nu glumim, ne place, platforma este cea mai frumoasă platformă de social media, așa că lăsați-ne să ne desfășurăm și noi așa cum putem. Să revenim, că asta vreau să spun de fapt, că am avut astăzi o ediție specială, un video cu informații relevante, importante pentru cei care ne-au urmărit, dar cel mai important pentru că ei vor organiza începând de luni un nou curs de salvamari care sunt la finalul acestui curs pot deveni salvamari acreditați de către Ministerul Muncii și Ministerul Educației. Dacă mai sunt doritori, noi așteptăm. Deci, cred că soția răspunde și la telefon, răspunde și pe mail. Este tot. Nu, pe mail răspunde Hristos. Fiecare, da, avem câteva diferite. Glumeam, dar... Se poate scrie și unul dată de 31, adică nici o problemă. Uite, pe 31, dacă pierde pe 31, poate să vină mari să recupereze. Nu e o problemă, dar am preferat pe data de 31 să fim în toate capitolele. Ok, deci grăbiți-vă și înscrieți-vă pe salvalife.ro. Aveți acolo și număr de telefon, aveți adresă de mail, aveți contact, formular de contact, de asemenea și pe diversele. Promitem că dacă ne trimiteți nou un mesaj pe formularul de contact pe diversele, îl dăm forward către ei. Bine, vă mulțumesc încă o dată, în primul rând, pentru tot sezonul, că ați făcut locul să fie cât se poate de sigur și pe noi ne țineți în siguranță în acest mod. M-aș bucura să ne mai vedem și pe viitor. De ce nu? Ia să uite, acum mi-a venit o idee. Poate vin și eu așa la voi la curs să vedem ce faceți voi acolo, dacă e așa de fan, cum spune Elena, știi că ea să distramă la cursul ăla. M-a auzit tot. Și încă am timp să fac și eu cursul, asta e cel mai important pentru mine. Bine, te așteptam. Bine, vă mulțumesc frumos. Și noi vă mulțumim. Ne luăm la revedere și de la fanii noștri, atât de pe salvalife.ro, cât și de pe divertinem.ro. Noi ne revedem cu o oră nebună cât de curând. Stați aproape pe conturile noastre de social media. Pa, pa! Bye! Ciao, ciao! Vină puțin!